Ia, toată pe 5-a, de casca, mă. Hai, Polonicu, să te vedem. Polonicu. Cască, să-mi fie muște, a zis. Mașini la start! Hai, BMW-ul! O furculiță se dea cu Polonicu, haideți! Hai, SNP-ul la start! Hai, dă-i puțin. Nu? Urmează o cursă între Volkswagen Polo GTI și Opel Astra GTS. Ce-a scos? Asta este cu afumatul și Câștigător Opelul. nu, spatele este afumat. Polo Diesel, spatele afumat tare. Un BMW care știe ce înseamnă lipiciul, își încălzește foarte bine gumele. A luat lecții de la Giacalu. Clasica cursă între două BMW ursuleți. Amândouă 2-5 ani. Nu a plecat. Ăsta o să se ridice cu ea. Dar tu n-ai văzut? A rupt-o. Pista este tratată cu lipici pentru curse. Este pentru prima oară în România. Câștigător mai devreme a fost BMW-ul de pe culoarul stâng. La stat Renault 5 cu BMW. Renault 5 mi se pare că e 1.4 turbo. Adică, uite, hotărât. Merge tare buburuza mică. Da. E dată la BMW. Ori l-a plecat mai târziu ce să hai că l-ajung, da. GTI cu BMW. Oh, vine iarăși. Dacă mi-aduc bine aminte, Golful Alb este pilotat de Johan, spaima grupelor la Liga. Bă, vine la iarăși, cred că cu parașuta. Vezi? Vine la cu parașuta iarăși. Da. Golf 2 diesel. Cu Golf 4, cu Golf 3. Da. Da, ăla cu parașuta. Ăla 4. cu parașuta, ăla nu are... 10 secunde, ăla a scos. 10,1. 10,01. 0,1. Deci mă parașuta care s-a căurit. Da, ea face urât tare, mă zic. Am ce pune pe YouTube acum. Dar alea poți să le încarci pe telefon cu mările. Pe ce se creează și ca la Liberty, dacă mai era și muzica de acolo. Am lăsat de loc. Mașină de 30 de ani. Urmează la start. Dă-i, că îți bate și flăcări. Cred că spate. Hai Massimo că ai pierdut recordul, salut înapoi pentru el.
Recordul a fost ăla cu Skyline-ul ăla. Nu ăla, Skyline-ul ăla negru de anul trecut, ăla avea Deci record. vă doborâ are Massimo recordul Dar astăzi. poate au făcut ăștia alt record azi dimineață, știu. Pe lângă recordul lui vorba și recordul la diesel. Diferență de 0,1 secunde. Hai să-l vedem. Revo. Așa se întreabă. Îi scapă acolo, evacuarea. Sosorența. Nu contează în calificări timpul de reacție. Hai să vedem și timpul lui Massimo. 13.1. Mai trebuie să-l mai Atunci lupte. de la 2 să fie, știi, timpul de Hai să-l reacție. vedem pe Mr. Coteț. Coteț? Mr. Coteț ar putea să îi sară fulgi. Lasă, nu, lasă, că aici vreau. Hai să vedem, faceți un pic de galerie pentru Coteț. Yes! Faceți bine. Cel mai rapid cu Coteț, să vedem dacă și reușește. Face singură? Hai, un pic de galerie. Aplaudați monstru! O să fie următorul Godzilla în România. S-a dus! 6,7 secunde după 200 de metri și 12. Foarte mult Păcat. față de S-a cât mai poate încălzit și mașina. motorul de Poate dimineață. sub Nu, a 10. căzut aici, Va reuși astăzi. Ce s-a pe tricou? În parte și de ceva tricuri acum. Citroen BX Teo, cu dita balena deșteptare. Tricou. Fumul cu ăla, că fumul care scoate radoliu pentru... Ăla? Ăla cred că e numai... hai gurdule, de la Golf de 400 kg la Dita mai limuzina. Poate un pic și asta de plastic, cine știe. Carboane, ceva pe undeva. 4500 diesel. Anul trecut a concurat cu un 4 negru complet, 1.9 TDI, complet carbon. Anul ăsta a dat criza peste el. În bine. Ești-te la dracu! Bă, ăsta e dracu, mă, tricou. Poate face vreo surpriză. L-a făcut Dricu! Ce bă, l-a făcut, nu? L-a făcut. L-a făcut, mă, Dricu! Ghișin a câștigat. Dricul! Dar n-am mai de ce spara ăștia, eu Acum Da. are la start pe domnul Pohariu care și-a învățat lecția de Este astăzi. aplaudați pe domnul Dric când se întoarce. Chiar merită. Mihai din Ploiești. Subaru anul trecut și-a lăsat diferențial la noi pe pistă. Sper să nu ne mai lase, că să nu mai curățăm. Dane, Rău pe pleacă cursa. bine. Am mai modificat ceva la mașină să vedem diferența. Hai te rog, mai în spate, mai în spate, mai în spate. Vine Dricu Nu-i acum. Sandu aici să-i încărete la burnout. Dacă era Sandu, stăreau diferențialele. Subaru a curat. Hai să vedem ce așa. Uite, așa trec în partea aia. Bă, ăsta-i zboară și prin lampă și tot acolo. De ce a vibrat așa odată? 4. Ce? Asta. Câștigător BMW-ul